Și eu vă filmez. Locui pe asta, locui în partea asta aici. După diafragmă. După diafragmă. Deci nu ce aici. Ai 2, 4, 5 și cu 3, 8. Îți mai trebuie 2. Deci toate le pun după diafragmă? Tot ce e după diafragmă, aici pui tot acolo după diafragmă. Unde am pus acolo? Aia are puiet, nu? N-are. Nu? E numai miere. Ah, miere. Asta e rezerva lui. E rezerva de... Bun. Și acum, domnul Cristi, Nebunie. Intră la meserie acum, să te vedă. Copii, fetițele! e prima dată asta de deasupra, bețele și le pui în partea asta. În ordinea care le-ai spus acolo, tot așa le pui și dincolo. Nu inversul de poziția. Da. Așa, diafragma, rează-mă de ăla. Dau după. Da, până puțin încredere cum se duce pe ăla. Uite așa. Așa. Filmați imortalizat momentul. Da. Primul stup. Primul lui stup. Da. Hai, Bondaru. Treci la Hai, bun, da, copilițe. hai. Ușor, ușor. Minunile lui mamiții. Uite, au băgat nectar. Ia uite, e plin de nectar dacă te uiți. Observi? Da. Ia uite, toată asta e nectar de... Uite, Sau nectar de la pom fructiferi. Ia uite. portocaliu e. Da. Uite aici. Așa, o Da, pui și lângă regina pe unde este să o perete. gândești Acum pe ea, să o... o căutăm. Așa că și lipești ca să fie ramă lipită de... Da? Așa. Dezipești ușor pe următoarea. Dă-o pe aia mică de acolo să nu rănești. Așa. Adică n-are două mâini strângi cum are comandorul. Păi nu că și eu tot Cum sunt făcea? stângaci. Nu, dar el zice, eu am două mâini strângi. Bă, deci Dumnezeu te-a lăsat și dreaptă, mă. Ușor, cu grijă să nu rănești regina. Ia uite puieta aici. Puietul, Cristina, vezi? Da. Asta e puiet, ia uite, e plină ramă. Mamă, și ce... Ăia sunt băieței pe acolo pe sus? Ăștia, da. Da. Pui pe Cristi, uite, pe aici e numai larvar. Uite, ia uite. Numai larvar. Minunilor. Are doar un colț de miere aici și în Da. rest e toată cu puiet. Te-ai uitat și pe partea alaltă să nu M-am fie uitat regina? după ea. E însemnată? Nu le-am, unele sunt însemnate, altele nu. Aha. Da, dacă e Ca să desenat. știm dacă ne iese, ne sare mai repede în E ochi. semnă. Fetițele cu mințele. Hai, Doamne, Bondaru! ce cumins sunt. Am o rasă cu mințică. Ia uite, și asta e plină de puiet. Da. Pe din ramele Și astea... ce-au dus ceara aia până sus Da. pe leațul ăla. Uite, de aici, vezi? A ieșit... Da, spus. Da. Dacă te uiți pe aici, uite, bun, vezi ou. Numai că m-am... se vede ceva la Se vede fund, alb așa? dar e treaba cu ochii, că eu cu... Ușor, Uite-te ușor. bine de regină, ca Așa, să și da. vedeți o imortalitate. Ia întoarce și spre mine pe partea asta, să o văd și pe partea. Nu. Asta. Tu te uiți pe partea, tu uite-te pe partea aia și mai pe partea asta. Să vedem regina. Uite aici. Ia. Cred, nu știu. Nu e. Nu. Da, nu e aici. Întoarce spre mine să mă uit și eu. Doamne, ce frumoase sunt. Și multe. Vezi tu ce înseamnă ramă plină? Acum desfaci alta? Ai grijă cât... Se apropie. Să stai numai deasupra stupului, să nu cadă... Da. Vezi, nu trebuie dăl. Păi trebuie să ne luăm și scule, sigur. Eu aș face pârghia pe colțul celălalt.
când... Nu pun pe ăla ca să nu strivesc alpina, Cristi. Aici trebuie să fie sau dincolo. Stai să vedem. Trebuie să găsim... Sunt minunate. Nu e super? Doamne, Ia uite. tu să fii de ochi. Ca babele. Da. Uite, cum e bătut. Una lângă alta, una lângă alta. Le-ai văzut? Ai văzut-o, Cristina? Ai găsit-o? După regină mă uit. După regină. Hai că ne uităm, uite-te pe partea aia, că am văzut că le deosebești. Nu mai intrat în masă. Ia uite cum stă asta cu capul înăuntru acolo. Fetițele cu mințele. Vai, Ai văzut-o acolo? ce frumoase, nu. Nu e nici aici. Și un De căr... regulă știi unde trebuie căutată? Pe rama cu ouă. Unde ai ramă cu ouă. Aici nu ai nicio șansă. Nu. Deci până acolo, până aici m-am uitat și n-am văzut nicăieri. Nu. Ia uite, Cristina. Stai. E plină de polen. Ușor. Îți plac, Cristi? Aoleu. Vezi? Deci era când văd culorile alea așa dunguțele alea, Cristina, în mă câteva zile îți emoționează. umple lada. Se duce pe 10 rame. Când ies, deci Doamne. 1, 2, 3. Sunt Da, 30.000 de albini care ies. Doamne. Asta să vezi dacă nu are cuiet. Asta trebuie să o dăm deoparte. Da. Oh, ce frumos e fagurel ăsta. Ia de să mă uit de ea. Uite, asta putea să stea pe aici. Uite nectar proaspăt. Cum strălucește. Nu. Nu. Nu e. Asta? Nu, e mai mare. Pe partea Păi știu că e mai mare, că... Nu. Uite, uite, Da. uite. Păi, ramele, Regina! Uite. Hai că- Regina, uite. nu știu pe unde e mie ăla. Deci asta e regina. Marchez, da. Pe acolo în plața și o punem. Punem ora. O scuturăm în ăla, nu? Sau cum? Nu, Regino, ești bondăriță de acum. Regina. Hai, fața. Asta e Regina. Și îi dăm drumul acolo. Ce mișto! Ce mișto! Hai că plăc. Doamne, Așa, pasă o scutură. fetițe cu minți. Că ți-aș dau, dar n-am, eu le-am pe Nu, fiecare, Nu e problema, nu, nu. Nu. Că astea sunt niște elemente dezitive, așa, pentru fiecare familie de albine. Absolut. Nu vă supărați. Acum vă așezați din nou, vă regrupați ca la armată. Hai Hai. să duc după Regină. Dacă ar fi Regina aici, ar veni în partea asta. Și asta e plină, e grea, să vadă. E grea. Păi e plină cu păstură. Iau, Ia întoarce pe partea cealaltă. iau. Ia uite cum e bătută. Ce frumos Așa. lucește. Pasă-o puțin mai departe. Aici. Nu mai departe. Aici, da. Așa. Fii rama aia, care e rama aia bună de pescuit. Dar vreau să fac și eu ce faci Am tu acum. lăsat o rezemată acolo, de la 47. Îi pun ramă nouă să construiască. Să vezi Da. ce construiește. Într-o zi să vezi că o face ca pe aia. Fetițele. Aia de jos, aia de sus e așa. Aia e bună. Vă cheamă Bondar de acum. Familia de albine Bondar. Deci când bagi ramă de asta, poți să o pești. Am Ia-o înțeles. și o pui acolo. Lângă asta. Ușor. Așa și de pește de cuib. Ușor, Așa. ușor. Și acum o apropii și pe asta la alta, Am nu? apropii și pe aia, da. Ia asta așa. Așa, deci asta are cuib, n-are, are numai păstură, da? Așa. Uite, o iei pe asta, care era bună de miere mai puțină. Uite asta, ia furculița, ce-am făcut eu. Stai că ți-a duc eu, puțin era. S-a rămas. Ia uite, Cristina. Așa, o decăpăcești, Da, asta de ce? Ca să aibă mâncare? să o ia ele, că altfel nu aia. Aha. O ia de acolo, distribuie uniform pe celelalte rame Da. și aici să-și depună o ușa.
E suficient, nu? Da, e suficient. Asta, nu, pe partea mea. Dincolo, nu. Așa, și pun aici. Cu asta la Spre cui? ele, da. Așa și asta o ștergi pe ramă aici, că le ciuboală. Așa. Vezi ce vin la ele. Și apropii tot. Apropie, da. Și cealaltă. Exact. Asta e ceară? Asta albă? Nu, e apifonda. Ah. Așa, asta. Apropii și diafragma? Apropii diafragma, da. Pune folia. Uite așa. Uite ce faci. 7 Înainte de a rame. pune folia, îi pui rama cu miere aici lângă diafragmă, da? Când pui folia acum, o acoperi și pe asta și ele pot veni de aici să mănânce de aici. Aha. Deci trebuie să le facem folii, Cristina, pe dimensiune. Sigur. Asta o faci așa, care partea pe fond. Uite așa. Ca să Îi intre. mai pun astea ca să Păi nu, poată că să n-ai bage ele cremă. sub... Nu, Nu, că ele își fac... asta. Da, pune-le acolo, că nu e nicio problemă. Pune-le peste mijlocul ramelor așa. Că ele își fac pungi de alea de ceară. Du-le mai așa. Hai la jumătate. Așa. Și dacă venim cu asta... Să facem niște folii din astea, să avem pe dimensiunea lor. Trebuie să mai fac Astea și sunt niște... bune primăvara și toamnă. Da? Peste iarnă nu. Nu, Opa. Iarna nu le las ca să fac condens. Fac condens și să duce albină. Mai Asta o albină? scuturăm și mai iară. Așa că scuturăm în față. Când se scutură în fața stupului. Am înțeles. Așa scutură, Da. Dar dacă intră aici, are cum să se N-are ducă treabă. dincolo? Să duce că are loc pe lângă Aha, aha. diafragmă, că de-aia e... Intră la cușcă? Se duce la Da. cușcă. Intră Da, la cușcă. deja am început să intre.